Nu am venit aici nici Nicu, nici Mircea, nici eu n-am venit să vă dau sfaturi, lecții, nu, că nu sunt în măsură. Eu vă mulțumesc pentru invitație și pentru întrebări, dar la vârsta de 45 de ani vă las cu o certitudine absolută. Una. Ați mâncat de Crăciun vreodată pireu, cartofi, cu carne și cu salată de varză? Dau un exemplu. Probabil știți, nu? Cartofii pe care i-ați mâncat de Crăciun cu familia, cartofii aia când au fost culeși din pământ? Toamna? Când au fost săpați și îngrijiți? Vara? Și când au fost plantați, semănați în pământ? Primăvara. Am 45 de ani și tot ce am și fac acum, culeg ce am semănat aici și aici, din ziua în care am intrat la școală, respectiv la liceu, că am crescut. Mama cu tata nu o să fie tot timpul lângă voi, din păcate, că asta e viața. Nu o să fie, vă spun eu, care nu mai am nici pe mama, nici pe tata. Prietenii vin și pleacă, colegii vin și pleacă, profesorii vin și pleacă. Vă rog să mă credeți, din experiența la 45 de ani, că veți fi în locul în care voi alegeți să fiți. Unii dintre voi, de azi în 20 de ani, veți fi foarte bine. Unii dintre voi veți fi, așa și așa. Unii dintre voi veți fi rău. Cei care veți fi foarte bine, așa și așa sau rău, veți fi exact unde alegeți să fiți. Nimeni altcineva nu alege pentru voi. Pașii pe care îi faceți de astăzi pentru viața voastră sunt semințele pe care le plantați în voi și în cei din jur. La 40 de ani o să vă uitați înapoi la viața voastră și veți fi exact în locul în care ați ales să fiți. Nimeni și nimic nu poate să vă ajute să reușiți sau să eșuați în viață decât alegerile voastre. Punct.